seara, bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Cauză și Efect. Se întâmplă lucruri interesante în județul Constanța. În această seară ne îndreptăm privirea spre Cernavodă. Tocmai ce am rămas fără primar acolo, discutăm despre aceste lucruri și nu numai cu ai mei colegi de la publicația Dezvăluiri, Călin Gavrila și Răzvan Petre. Bună seara, bine ați venit! Domnilor, ce se întâmplă la Cernavodă? Ce părere aveți? Se întâmplă ceva care, nu știu, se era de așteptat de multă vreme. Este acest verdict în cazul primarului Hânsă, într-un proces care a trecut prin toate fazele în care s-a ajuns să fie în mod foarte bizar achitat inițial și care, până la urmă, cred că s-a făcut dreptate. Este doar unul din multele dosare ale fostului primar, deja putem să spunem fost primar Hânsă. Și e, din păcate, încă un episod în care descoperim că mulți din oamenii au investit încredere, i-au păcălit, i-au înșelat și că ar trebui pur și simplu să învețe și oamenii din această lecție, dar și partidele politice care îi susțin. Tu, Răzvan, ai experiență în ceea ce privește pe Gheorghe Hânsă. Te-ai mai uitat așa cumva la activitatea domniei sale. În 2008 scriei un articol foarte interesant, poate ne aduce aminte, ca să vedem ce s-a schimbat sau ce nu s-a schimbat în 8 ani de zile. Da, în 2008 scriam un articol pe o temă similară cu cea pentru care el a fost condamnat definitiv de UNEZI. Era vorba tot de o achiziție de materiale de la firma fiului său, mă rog, mascată prin intermediul unui intermediar. E foarte interesant faptul că, vedeți, eu scriam articolul ăsta în 2008, acum 8 ani de zile, cu câteva luni înainte de alegeri. Dosarul în care a fost condamnat domnul Hânsă recent este din 2005. Deci, practic, dovedește o constanță în aceste, știu, preocupări penale pentru chestiile astea, pentru achizițiile din firma fiului său. Materialul pe care îl scriam eu nu a ajuns deocamdată să facă subiectul unei anchete a procurorilor sau, în cazul în care este o anchetă pe subiectul ăsta, urmează să se judece peste câțiva ani. Dar este oarecum similar, e aproape identic. La fel ca în cazul de condamnării recente, Hânsă tatăl cumpără prin intermediul unui intermediar materiale din firma lui Hânsă fiul. Asta se întâmpla cu puțin timp înainte de alege. Era vorba, dacă puteți să vă închipuiți, 8.000 de tone de nisip, criplură. E ceva fantastic. Erau practic trenuri de materiale din banii publici. Total era 8,5 miliarde de lei vechi. Care tone de nisip și griblură trebuiau folosite la? La asfaltare. Se făcea un mix de asfalt, se refăceau pentru a nu știu câta oară șosele care de fapt nu se refăceau, cu materiale care de fapt nu existau. La momentul respectiv eu am fost șocat pur și simplu de volumul achiziției. Am mers în Cernavodă și am zis, ok, hai să vedem unde pot să stochezi. Stația de asfalt în care mergeau aceste materiale de la Hânsă Fiu există și acum, e o mare suprafață utilă de vreo 200 de metri pătrați în care trebuie să intre și utilajele, să se petreacă toate astea. Unde poți să pui, cum poți să cumperi 8.000 de tone? Le puneau pe verticală, poate să facă un turn, ca turnurile gemene de la New York sau așa ceva, pentru că efectiv nu aveau unde să le pună, materialele astea nu existau. Și exact asta au constatat ieri și de malaltă ieri și judecătorii. Nu poți să faci achiziții la modul ăsta absurd și să speri că nu se prinde nimeni. Știm cu toții, sau mă rog, și dacă nu am stat să investigăm foarte mult, oricum am mai trecut pe acolo din când în când, cum arată Cernavodă și cât din aceste investiții se vede în infrastructură. Tocmai să revenim puțin la condamnarea de marți. Această condamnare, că s-ar putea ca primarul să aibă surprize neplăcute de la instanțe în dosarele celelalte. Condamnarea de marți vine exact pe proiectul pentru șoseaua de centură a orașului Cernavodă, un proiect câștigat de fiul lui prin intermediari.
Ca să înțeleagă telespectatorii, trebuie să spunem că marți primarul în funcție, până la acea vreme, Gheorghe Hânsa, a primit o condamnare de 3 ani și 8 luni cu executare. Alături de el a fost fiul lui, Tiberiu Hânsă, care a primit o condamnare cu executare de 3 ani și 2 luni. Și încă un individ, Mihai Adam, reprezentantul acelei societăți comerciale prin care s-a adus prejudiciu localității Cernavodă. Mihai Adam a primit 3 ani de condamnare cu executare. Instanța a decis că prejudiciul este evaluat la 3 milioane de lei noi, adică aproximativ 30 de miliarde vechi. Pentru că tot vorbeam de sume foarte, foarte, foarte mari alocate acestor proiecte, care, uite, se duc spre buzunare private, spre anumiți băieți deștepți. De asemenea, instanța a decis marți ca toți acești 3 condamnați să restituie primăriei Cernavodă, care s-a constituit parte civilă în procesul penal, suma de 550.000 de lei noi, care trebuie să fie returnați în solidar de toți acești 3 indivizi. Trebuie remarcat din nou o chestie foarte urâtă în politica autohtonă. Vedem un tată care își bagă, sau mă rog, lasă și pe fiul său să comită infracțiuni și merg împreună în pușcărie. Și mai avem cazuri, deocamdată nu condamnări definitive, încă în vizorul DNA-ului, arestați preventiv, ne gândim Hrebenciuc tată-fiu, Cocoș tată-fiu. Se pare că devine o politică de stat ca puterea să fie în mâna unor familii, unor clanuri, și ei să facă afaceri cu ei. Și în cazul lui Hânsă, și în acest dosar a fost și fratele lui implicat. Instanța de data aceasta l-a achitat. S-ar putea în alte dosare să avem surprize. Deci de la nivel de primar până la nivel de parlamentar sau ministru, oamenii se enclavizează în familii, în clanuri. Tot ce se întâmplă într-o localitate, de la o asfaltare și până la alte mari proiecte, se fac numai prin intermediari, prin familie, prin copii, prin mătuși, prin soții, foste soții. Există un dosar penal în care e implicată și fosta soție a primarului Hânsă. Sunt foarte, foarte multe de discutat, iar condamnarea de marți e doar un prim pas. Asta urma să vă întreb. Mai urmează și alte dosare. Răzvan, tu spuneai că privitor la problema din 2008, nu știi să se fi sesizat încă procurorii în acest sens? În orice caz nu s-a ajuns la proces, însă sunt cel puțin alte 3-4 dosare care sunt în diferite faze. S-a trecut de cercetare, are calitate de inculpat și nu numai fostul primar, însă este acolo un întreg grup infracțional, este practic ceea ce vedem în acest dosar care s-a finalizat recent. Bineînțeles, avem cele 3 condamnări principale cu executare: Hânsă tatăl, care dădea banul, Hânsă fiul, care recepționa, și intermediarul lor. Dar mai sunt câteva persoane acolo care sunt condamnate cu suspendare și care, deloc întâmplător, apar și în alte dosare legate nu numai de partea asta de infrastructură. Însă, pe partea de infrastructură, nu știu, aici niciodată n-am înțeles, nu vreau să spun că desconsider pe oamenii din Cernavodă, dar ok, când s-a avut tot timpul problema asta și întotdeauna lumea l-a bănuit, sau acum iată avem și o certitudine că prin aceste lucrări de infrastructură se făceau, se sifona banul public către buzunarele private ale familiei Hânsă. Oamenii au uitat, ăsta a fost unul din motivele pentru care a pierdut primăria. Însă au trecut 4 ani, oamenii au uitat, au greșit și l-au votat din nou. Și practic, dacă ne uităm la istoria lui recentă, o să vedem că el ajunge din nou în atenția procurorilor pentru chestii, hai să nu zicem identice, ci similare. Deci noi l-avem condamnat acum recent pentru un caz din 2005. Despre ce e vorba? Despre asfalt. Eu am aici articolul pe care l-am scris în 2008. Despre ce este vorba? Tot despre asfalt. Și despre familie, că iarăși un element comun.
Și acum un an de zile primarul a ajuns la DNA tot pe un caz despre asfalt și familie. De data asta asfalta în curte la neamuri cu banii publici. Nu știu, nu pot să reproșez cetățenilor din Cernavodă ceva, dar omul ăsta a primit mult mai multe șanse decât merita, în condițiile în care era destul de evident cam cu ce se ocupă. El nici măcar n-a putut să aibă inventivitatea, să schimbe, este un recidivist practic în aceste situații, în a provoca aceste situații legate de infrastructură și familie și de a ajunge în fața organelor de anchetă pe acest subiect. Amintea Călin ceva mai devreme de problema de tată-fiu și de moralitate, au și o fantezie cu asfaltul în sensul ăsta. Da. Observ, deci e un trend național până la urmă. Familie și asfalt, e specificul familiei. Lucrările acestea, deși, mă rog, sunt licitate la anumită sumă, după aceea, până la executare, până la darea lor în folosință, suferă foarte multe acte adiționale. Condamnările acestea sunt pentru actele adiționale la contractul inițial din 2005. Contractul din 2005 până în 2008 a suferit, nu știu, vreo 5 sau 6 acte adiționale. Ei, condamnările sunt pe vreo 3 acte adiționale. Pe 2 sunt achitări. Dacă o să citim sentința instanței de marți, o să vedem acolo, e foarte, foarte lungă și de acolo, actul adițional 1 condamnat, actul adițional 2 achitat, 3 condamnat, adică e o nebunie ce s-a întâmplat. Alături de fiul fostului primar mai apare încă un personaj foarte interesant, Cadiu, Marin Cadiu. În dosar și Marin Cadiu, care e prins într-un alt dosar penal, de data aceasta pentru ultimul mandat 2012-2016, mandat nefinalizat, pentru că însă l-a numit pe acest Cadiu consilier personal. Până aici nimic ilegal, numai că după aceea i-a dat alte atribuțiuni. De exemplu, i-a acordat autoritate publică la nivel de viceprimar. Ori viceprimarul, știm foarte bine, este până la urmă reprezentantul populației, ales ca și consilier și numit după aceea viceprimar. Mai târziu a fost numit șef al poliției locale. Deci din consilier personal s-a transformat într-o persoană foarte importantă în primăria Cernavodă, cu foarte, foarte multă forță. Pentru aceasta, procurorii de pe lângă parchetul Medgidia deja l-au trimis în judecată și pe primar, pe însă și pe Cadiu, și au calculat chiar și un prejudiciu de aproape 100.000 de lei noi. Din cauza acestor numiri, pentru că omul ăsta a fost și salarizat. Ce nu numai că era cu implicat cu acești bani, prejudiciu? Cum îl recuperează? Din sentință, de exemplu, i s-a pus sechestru pe o parte din avere și lui, și fiului, și lui Cadiu, și lui Mihai Adam. Eu sper că încet, încet instanțele se poată să recupereze. Revenind la instanțe, ca să înțelegem de ce în primă instanță la Medgidia, la judecătoria Medgidia, însă a fost achitat, pentru că a fost achitat pentru infracțiunea de lapidare. Procurorii în instanța a doua, la Curtea de Apel Constanța, au reușit să schimbe infracțiunea din delapidare în abuz în serviciu în formă continuată. Curtea de Apel a judecat dosarul pe această infracțiune, pe noua infracțiune, pe abuz în serviciu în formă continuată, și pe asta a fost condamnat însă. Deci pe infracțiunea de lapidare, judecătoria Medgidia l-a achitat. Procurorii l-au încadrat greșit inițial. Nu știu, procurorii... Nu știu cine s-a... Ceva acolo s-a greșit. Păi nu, că e o diferență destul de mare între cele da, două infracțiuni. Da. Ci într-o achitare și evident. O condamnare cu executare. Evident, adică... da. Deci, practic, constanta a fost prejudiciul și faptul că banii au plecat în mod nelegal, nejustificat din primărie și au ajuns în conturile familiei Hânsă. Însă, mai departe, s-au greșit încadrarea, s-a greșit nu știu ce, dar certitudinea problemei, ca să zic așa, penale, a existat tot timpul. Și vreau să punctez un lucru. Vorbeam de constanta asta, familie, asfalt. Partea proastă este că în tot acest timp infrastructura
orașului Cernavodă nu a fost una strălucită. E vorba, vorbeam... E puțin spus, da. Da, adică era contractul acela pentru șoseaua de centură care, nu știu, eu tot timpul când am trecut pe acolo, e un loc în care îți rup mașina. Și cel puțin în perioada respectivă, 2005, 2006, 2007, mergeai pe acolo, nu știu, cred că nici tirurile nu mai treceau pe acolo pentru că riscau să-și nenorocească mașinile. Da, dar în perioada respectivă era și foarte importantă pentru că, să nu uităm, nu era autostrada finalizată. Nu era autostrada până la Constanța, cel trebuia puțin să ieși vara, pe la, toți turiștii pe pentru la litoral, Cernavodă, da. treceau pe acolo. Bunii, dar în orice caz, mai departe, chiar și în oraș, infrastructura întotdeauna a fost deficitară. Știu, drumurile alea care se erau pe sus prin partea dinspre marginea orașului, chiar și cele care sunt, ăsta e specificul Cernavodei, sunt drumurile acelea în pantă, care tot timpul aveau probleme de nivelări, nu erau bine făcute. S-a tot investit o dată, de două ori, de 1000 de ori, chiar și în mandatul pe care și l-a terminat, cum și l-a terminat marți. Domnul Hânsă, el iarăși a fost una din mândriile lui, cu ce s-a ocupat, bineînțeles, cu asfaltarea. Chiar la un moment dat știu că se lăuda, dădea declarații că Cernavodă are drumuri ca în Germania. Ceea ce, dacă mergem acolo să vedem la fața locului, nu prea e... Bine, da, din gură nu mă oprește nimeni. Da, nu e, asta urma să spun, că nu e frumos să vorbești de persoane în lipsă o bună bucată de vreme de acum încolo, dar atâta timp cât tu spui acest lucru și oamenii te cred... Nu, dar și atât pe timp cât că oamenii nu știu cum sunt drumurile în Germania, știi? Poți să spui oricând acest lucru. Până la urmă, toți contribuim la bugetul statului, pentru că banii pentru asfaltare nu veneau de la bugetul local, ci veneau de la bugetul statului sau erau fonduri europene. Iar atâta timp cât o instanță l-a condamnat definitiv, însă este un infractor, indiferent că îi zicem domn sau nu, el din punctul ăsta de vedere e un infractor și așa va rămâne întotdeauna. Instanța chiar mai mult, 3 ani după executarea pedepsei, pentru că el are 70 de ani, nu o să stea foarte mult prin pușcărie. Dar 3 ani după executarea pedepsei, el are interzise drepturi civile. Nu mai are dreptul de a candida, de a fi ales, adică nu mai are dreptul să mai ocupe o funcție publică, pentru că vedem doar din dosarul ăsta ce nenorocire a făcut. Vorbeam de asfaltări prin Cernavodă, el mai are un dosar penal trimis de procurorii de la parchetul de pe lângă judecătoria Megidia, deja e trimis în instanță, pentru două asfaltări, două străzi, fundătura Maxim Gorki și o porțiune din Gheorghe Doja. Și acolo, prejudiciul nu e foarte mare, undeva spre 40 și ceva de mii de euro. Dar el și dintr-o străduță trebuia să câștige ceva. Ce să vorbim din șoseaua de centură, că acolo era suma foarte mare. Dar el dintr-o străduță trebuia să câștige. Mai are un dosar penal pentru dezăpezire, mai are un dosar penal pentru lucrările de amenajare la tumulul în Cernavodă. Ar fi interesant să vedem ce lucrări a făcut și nu are dosar penal. Cred că așa s-ar pune în cele trei mandate, vedem câte lucrări s-au făcut și unde nu are dosar penal. Sau unde nu e în atenția... Nu are dosar penal încă. Încă, sau nu e în atenția procurorilor. Vorbeam de moralitate ceva mai devreme, aș vrea să ajungem și la latura politică, pentru că el a fost susținut politic în continuare. A fost anunțat chiar. A fost anunțat. A fost anunțat în urmă cu nici două săptămâni, cu surle și trâmbițe, de PNL Constanța, de Dragomir, ca și candidatul lor la funcția de primar în Cernavodă. Da, ultima oară când am verificat, PNL nu își făcea curat printre oamenii cu probleme. A verificat PNL? Să nu uităm cum au votat lista de criterii. Era de notorietate totuși. Da, era problema lui. Chiar dacă, să zicem, se puteau lega de niște tehnicalități din astea de
Domne, nu, tehnic nu a fost condamnat încă. Vorbeam totuși de un om care avea deja o grămadă de dosare. Unele chestii erau destul de evidente. Nu știu, în momentul în care asfaltezi în curte la neamul tău pe banii statului, pe banii primăriei, pe banii populației, că au fost și lucrări care erau cofinanțate de la bugetul local. Cernavodenii mergeau, își plăteau impozitele și banii ajungeau în curte la familia Hânsă. Bine, PNL marjează deci și pe ideea de integritate și... Da, tocmai, deci având și astea... Se contrazice. Nu poți, chiar dacă, să zicem, odată a scăpat sau așa, omul are atâtea dosare, are atâtea probleme, sunt atâtea chestii destul de... PNL-ul nu-și pune problema asta, cu cine te asociezi până la urmă, chiar dacă este omul tău. Dar și mai există o variantă. S-ar putea PNL-ul, șeful PNL-ului Constanța, să-și pune problema asta, dar să nu poată face nimic. De ce? Pentru că la rândul lui Hânsă poate știe ceva, poate a făcut ceva, poate a finanțat cândva vreo campanie a PNL-ului central și atunci domnii de la Constanța, deși au votat lista criteriilor de integritate, nu pot să zică nimic. Când ăsta, cred că din 10 criterii, vreo 7-8 le bifa la toate capitolele de lipsă de integritate. Că logic era automat să zică, băi, la Cernavodă nu. Nu, ei l-au lansat. Interesantă e reacția foarte rapidă a PNL-ului de data aceasta, Constanța. Marți, după masă, spre seară, s-a aflat de condamnare. Într-o jumătate de oră, o oră, comunicat de presă că ei au alt candidat. Gata, că Hânsă și-a pierdut calitatea de membru PNL și au alt candidat pe un domn Negoiță, despre care Răzvan cred că știe mai mult. Nu, dar aici, bine, din ce știam eu, varianta cu Negoiță era aceea de... El trebuia să fie un fel de, cum a fost Liviu Bușoi pentru Ludovic Orban la București, un fel de iepuraș, un fel de variantă de rezervă, un fel de... La un moment dat chiar se discuta, din ce auzisem, exista varianta ca în cazul în care ori de la București, ori prin presiunea anumitor oameni din filiale, din filiala Constanța, să se intervină, știu eu, la un nivel superior și să spună ok, poate că voi la Constanța îl țineți în brațe pe Hânsă, dar nu se poate pentru că nu bifează criteriile de integritate, trebuie să-l lăsați. Exista și această teorie că Negoiță ar fi fost omul, mă rog, omul de paie, să zicem, candidatul marionetă pe care îl punea acolo și Hânsă să fi candidat independent, dar cu susținerea tacită a PNL-ului. Cu ce se ocupă domnul Negoiță? Adică, ok, Hânsă a fost, îl știa foarte bine pe orice cetățean din Cernavodă, da. Drept urmare l-a și ales, că am discutat despre asta ceva mai devreme. Domnul Negoiță? Domnul Negoiță de la Capitanie. Da, domnul de la Capitanie. Da, dânsul a avut și un fel de carieră politică. A fost în Consiliul Local susținut de PDL. Dânsul, cum să zic, este pe această, vine de pe ramura PDL a noului PNL. Este cumva acolo în familia noului PNL, dar în fine, nu este un personal, nu are notorietate, practic nu e recomandat de nimic decât, știu eu, această filație pe partea PDL și, nu știu, unii oameni spun că s-ar fi lăudat cu relația sa cu Traian Băsescu, pentru că la fel ca și el au făcut institut de marină militară și chestiuni în de genul ăsta. 2016 te mai lauzi cu relația poate trecut să la dar nu știu acum. Marinare au fost toți la Constanța, m-am avut, au fost condus județul. Corect, de un marinar. Corect, au fost colegi și relațiile și, lui Băsescu cu marinarii nu cred că sunt relevante. Deocamdată nu putem să știm dacă chiar cu ce se laudă el sau dacă chiar s-a laudat așa, că într-adevăr nu e ceva minunat să fie al lui Băsescu în PNL în 2016. În 2016 da. Mai e un argument, mai ales pentru cetățeni. Este o informație care s-a vehiculat la un moment dat și care, să zicem, justifica susținerea lui din partea PDL și mai ales a fostului viceprimar Hristea și Stache. Fiind un apropiat, totuși că
PNL-ul nu-și permite să pună un dușman de-a lui Hânsă candidat. Fiind un apropiat de-a lui Hânsă, acest Liviu Negoiță, s-ar putea să avem surpriza să-l găsim implicat într-unul din dosare, pentru că hai să nu uităm Hânsă, anumite chestii la Cernavodă, chestii ilegale, nu le-a putut face de capul lui. De multe ori le-a făcut cu girul consilierilor locali, consilierilor care votau, care constituiau majoritatea acolo. Deci s-ar putea la un moment dat într-unul din dosare să-l găsim și pe domnul Negoiță. S-ar putea, deocamdată nu știm, de-abia l-a scos PNL-ul, știi, din pălărie. Da, pe mine din pălărie, chestia, viteza asta cu care, adică practic tot ceea ce știam, ce se vorbea înainte, practic se verifică prin această viteză cu care tu, deci tu într-adevăr l-aveai acolo, era un fel de candidat de rezervă, un fel de soluție de avarie. Dacă se întâmplă ceva, orice, fie Hânsă nu poate să candideze din motiv de incompatibilitate, de condamnare, Doamne ferește, de integritate, de integritate, de lipsă de susținere sau așa. Problemele de integritate deja n-au constituit neapărat o problemă pentru candidatura, pentru susținerea. Aici este un regret al meu și în general pentru partidele politice și mai ales pentru PNL, pentru că și-a asumat asta și a trâmbițat chestia asta. Este, încă o dată, este un surprinzător că ei susțin și e nu știu, poate că ei aveau motivele lor, poate așa că, cum spune Călin, și Hânsă avea ceva cu care să-și justifice și să-și un argument pe care să-l fructifice în sensul susținerii din partea PNL, din partea conducerii de la Constanța. Dar oricât, nu poți să-ți asumi chestia asta. Adică relația asta funcționează în dublu sens. Tu îl girezi pe Hânsă, dar și el te girează pe tine. Dacă tu ai girat un om care astăzi, regretabil pentru el, dar așa este drept, așa este justiția, se duce la pușcărie, cum se reflectă asta asupra ta? Și cum se reflectă asta asupra candidaților pe care îi propui tu? Tu vii acum și propui pe Negoiță și spui, domnule, iată omul nou, varianta de rezervă, omul din apropierea lui Hânsă, omul din organizația lui, că practic asta este. Adică Negoiță nu știa ce face Hânsă? Deci ceva de genul... Păi nu, poate a apărut acum, nu știu, a fost... Dar poate mai are niște lucruri determinate. Poate mai are niște lucruri determinate sau poate domnul Negoiță n-a fost... Să fim serioși. Era cu domnul Băsescu la... Oricum, PNL-ul a lăsat impresia că deja stătea cu comunicatul de presă scris. Dar dacă îl vei întreba pe Dragomir și zilele astea, sigur cineva o să-l întrebe pe Dragomir, o să vină cu explicația, domnule, pe dosarul ăsta omul în primă instanță a fost achitat, la noi există prezumția de nevinovăție, bla bla bla, ca aproape în toate partidele, nu numai la PNL. Dacă stăm și ne uităm la PNL Constanța și la cum și-au ales ei candidatul pe Constanța, pe municipiu, și te uiți și la sondajul intern făcut în același timp, n-ai zice că nu contează deloc criteriile de integritate, dacă stăm să o luăm așa. Subiectul PNL Constanța, municipiul, e foarte amplu. Este foarte amplu. Are multe dedesubturi și n-ar trebui mai multe emisiuni, probabil, în sensul ăsta. Dar nu, făceam acum o comparație. Eu sincer, aștept să-l văd fizic pe acest domn Negoiță, cum arată, să vedem ce are în cap, care e planul lui pentru candidatura. Bine, să-l vedem în stradă. Exact, să-l vedem pe stradă și să vedem cum se spală pe mâini și cum se dezice el de administrația Hânsă, care s-a terminat prin intervenția justiției. Că da, va fi interesant de urmărit. Ca să fiu foarte sinceră, nu vreau, exact ce spunea Răzvan ceva mai devreme, nu vreau să le luăm din credit locuitorilor din Cernavodă, dar poate că ar fi cazul să deschidă ochii ceva mai bine de data asta, având în vedere că acest domn fantomă, Negoiță, înțeleg. Nu e chiar fantomă, dar în orice caz, nu vorbim de un om cu notorietate. În administrația locală. Păi despre asta vorbim de un om care a avut ocazia să se facă remarcat. Eu mergeam destul de des în perioada respectivă pe la Cernavodă și am fost la tot fel de... Erau întruniri civice, erau discuții care se făceau pe tematică de mediu, la centrala nucleară, veneau și consilieri locali, erau persoane chiar foarte vocale din comunitate, cât și din politicienii orașului. Eu nu l-am văzut pe acest domn. Nu mi-a ieșit în evidență cu nimic, adică
nu știu, era și el acolo, nu era, nu e chiar un om fantom, are o funcție, are un oarecare nivel de notorietate, destul de mic din ce am înțeles, destul de foarte mic din ce am înțeles în oraș, dar cu siguranță e un om care a avut ocazia să facă ceva, să se facă remarcat, n-a reușit lucrul ăsta. Da, ideal ar fi să aibă și ceva experiență în administrația locală ca să știe o treabă, până la urmă. Eu aș fi curios. Nu, cred că problema nu se pune la modul ăsta. În momentul în care tu ai un candidat din ăsta, un fel de stingător de incendiu, pe care îl scoți și îl fâsăi imediat. Roată de rezervă. Nici măcar atât, dacă roata te chinui un pic să o schimbi. Asta s-a întâmplat, ce s-a întâmplat cu Hânsă, și tu îl ai de pe omul ăsta, despre care deja se vorbea și se știa ceva, și ăsta imediat apare din cutie ca o păpușă, ca o de-asta. Nu prea te aștept să fie acolo vorba de ceva pregătire. Omul nici măcar nu se pregătea pentru funcția asta. El era un fel de soluție de avarie ca să poată să câștige Hânsă ca independent. În cel mai rău caz. Lucrurile au evoluat mai rău. Îți dai seama ce șocat a fost marțiara când afla că e nominalizat candidat? Da, cu siguranță. Nu l-a întrebat nimeni înainte. Probabil că a aflat din presă. Când să-l întrebe. Cum vedeți, domnilor, campania electorală care se apropie cu pași foarte repezi la Cernaodă, de exemplu? Că deja e ciudat, orașul arată la fel. Asta e problema până la urmă, că noi ne întoarcem de fiecare dată la cetățean și la problemele cetățeanului. Orașul arată fix la fel. Da, nu, e din păcate aici sunt mai multe probleme care au rămas nerezolvate în Cernavodă. Sunt grupurile de interese care, cu toată eficiența DNA și a procurorilor din ultimii ani, rămân încă, controlează. Noi am scris destul de mult de-a lungul timpului și am cercetat, am investigat, am documentat și mai mult pe grupurile de interese din jurul centralei nucleare, care la un moment dat ajungeau să susțină propriul candidat pentru primărie. Pe urmă, sunt problemele astea legate de interlop și de chestia asta, că ajunsese Cernavodă să aibă renumele ăsta trist, nici nu vreau să mai... În orice caz, vedem toate situații. Noi la un moment dat am scris un articol despre un loc pe malul Dunării la Seimeni, în care s-au găsit ilegal și au construit case fostul șef al poliției, Emilian Nicolae, mă rog, la momentul respectiv era șef. El era, dacă nu mă înșel, și Tiberiu Hânsă, avea și el acolo, sau în orice caz erau tot felul, și procurori și nu știu ce. Deci, ce să zic... De fiecare dată sper că o să fie mai bine, de fiecare dată sper că o să fie o campanie civilizată, de fiecare dată sper că o să câștige cel mai bun și că grupurile astea de interese nu o să aibă ocazia să-și spună cuvântul. Dar trebuie ca și ca instituțiile statului, nu mă refer aici numai la procurori și nu mă refer, cum e în cazul lui Hânsă, la 11 ani după, să activeze. Ce se întâmplă la primăria Cernavodă până în alegeri? Până în alegeri, un viceprimar, Ștefan Pleșca, din partea PSD-ului, o să preia atribuțiile de primar, să organizeze alegerile. Mare lucru nu mai poate. Dar revenind la întrebarea ta, cum vor arăta alegerile? Păi, foarte interesant din momentul acesta, că în mod normal legea electorală rămânând neschimbată, primarul fiind ales dintr-un singur tur, însă fiind primarul în funcție, conform tuturor statisticilor și observațiilor sociologice, avea un oarecare avantaj. Toți primarii în funcție au un mare avantaj pe legea aceasta electorală. Acum, el fiind scos din joc, scos pe mulți ani și cred că definitiv din jocul politic de la Cernavodă, se deschide bătălia, se rediscută alegerile din iunie. Să nu uităm că în aceste alegeri deja și-au anunțat candidatura fostul primar pe mandatul 2008-2012 din Cernavodă, mai au cei de la Mișcarea Populară un candidat, cei de la PSD. Deci dintr-o dată se rediscută campania electorală și șansele fiecăruia la primăria Cernavodă. Cresc cumva, da, dar aici e foarte important ca electoratul să
are această ocazie în care nu mai este captiv unui vot din inerție pentru primarul în funcție, pentru acela cu care ne-am obișnuit. Cel care i-a dat ajutoare sociale sau diverse pomeni sau alte lucruri, așa. Și ideea este că ei pot să se uite la candidații care sunt, că până la urmă asta este oferta, cu asta de aici alegi. Nu poți să fabulezi și să vii tu cu alte chestii. Sunt niște candidați, te uiți la ei, vezi care a făcut ceva, care are experiență și poți să te decizi. Pentru prima oară poate mi-aș dori și nu numai la Cernavodă, dar peste tot să conteze mai puțin cel care se apucă și dă pomeni, care împarte bani, care face cadouri mai mult sau mai puțin legale și ca oamenii să voteze obiectiv. Păi, chiar vorbind de Cernavod, deja circulă un zvon că unul dintre candidați s-a apucat să dea tot felul de mese deocamdată, nu sunt pomeni. Asta... Sunt mese. Parastase organizate. În principiu, cam peste tot s-a furat startul campaniei electorale. Ziceai, Călin, că viceprimarul Pleșa n-ar avea ce să facă în afară de organizarea alegerilor. Gândește, mai sunt proiecte. Mai are două luni. Ba da, dar acum, venind în mod normal, Pleșa din PSD vine de pe banca opoziției la conducerea primăriei. El ce poate să facă? Să finalizeze proiectele în derulare? Că acum nu sunt din opoziție, de acolo de unde... Nu pot să începi un proiect. Gândește-te că în Consiliul Local a dispărut primarul, dar structura consilierilor a rămas. Practic, orice ar zice cel din PSD s-ar izbi de majoritatea consilierilor care l-au susținut pe... Însă, nu prea, eu nu cred, nu îl văd pe viceprimar acum lansând mari proiecte la Cernavodă. Îți trebuie studii de fezabilitate, îți trebuie studii multe ca să lansezi un proiect, îți trebuie finanțare. Că poți să dai terenul, poți să dai așa, dar tu să nu le ai în realitate, doar să fie de-astea, bule de aer electoral. El acum o să stea cu minte, să semneze ce mai are de semnat pe acolo ca viceprimarul cu atribuții de primar. El nefiind, eu nu am auzit ca acest Pleșa să fie lansat ca și candidat, deci nu o să facă valuri multe el. Era altă discuție dacă acest viceprimar, el ar fi fost reprezentantul PSD-ului pentru alegeri, atunci s-ar fi folosit de această funcție chiar pentru două luni, dar el nefiind... Păi nu, dar poate să pompeze în... Nu prea poți să pompezi, bugetele sunt făcute, bugetele nu sunt votate... Nu, să pompezi ca imagine în sensul ăsta. Adică... Ce să facă? Să-l aducă pe scările primăriei pe candidatul PSD-ului, să facă poze, să facă și poze, așa. El trebuie să organizeze. Și știe foarte bine, atâta timp cât toți procurorii și probabil și DNA-ul sunt cu ochii pe primăria Cernavodă, nu cred că se va risca să pompeze sau să îi facă cumva spațiu și loc liber candidatului PSD. Întreb pentru că oricum s-a schimbat brusc ecuația electorală, de unde lucrurile erau oareșcum nu neapărat tranșate și nu neapărat clare, dar ziceai tu, Răzvan, de votul din inerție. Acum, nu știu, candidații trebuie să facă în așa fel încât se schimbă șansele și se pare că pleacă oareșcum devine cu mult mai interesantă. Da, devine cu mult mai interesantă. Mergând pe o logică, am putea să zicem că acum, teoretic, șansele puțin mai mari, să zicem așa, le-ar avea celălalt primar, care a fost într-un mandat, mandatul 2008-2012. Pentru că, din start, ca primar, ai notorietate în localitate, știi foarte bine cu ce se mănâncă primăria, știi foarte bine problemele localității, cunoști lucrurile. Când vii din afară, te-a nominalizat partidul, trebuie să începi să te uiți prima dată pe Wikipedia să vezi cam câți locuitori are Cernavodă, care sunt problemele. Pentru că m-am uitat pe câteva grupuri de discuții din Cernavodă, pe Facebook, și foarte mulți discută despre locurile de muncă. Cernavodă gravitează în jurul centralei. Dar ei se plâng că nu s-au atras și nu au venit alți investitori care să ofere alternative la locurile de muncă ale centrale.
Ce fac tinerii care nu se pot angaja în centrală? Unde se angajează? Ce investiții vin? E o problemă. Bine, sunt aceleași probleme cu care se confruntă practic orice oraș din țara asta, doar că la Cernavodă, eu personal, e posibil să fiu oareșcum subiectivă, văd un potențial real din punctul de vedere al locurilor de muncă, din punctul de vedere al așezării, adică s-ar fi putut face acolo. Păi, și conexiunea cu Bucureștiul aproape, Dunărea trece pe acolo, ieșirea la autostradă. Și a fost mai mult chiar decât un potențial, pentru că acolo, la Cernavodă, există, deși nu a fost valorificat niciodată, există un plan social încă din 1990-1991, când s-a reluat construcția și s-a decis finalizarea primelor grupuri de la centrala nucleară, guvernul României a promis, practic, a garantat faptul că guvernul va investi în dezvoltarea socioeconomică a orașului. Una este să ai un oraș care este axat 100% pe centrala nucleară și care este dominat. Practic, dacă, Doamne ferește, mâine se închide centrala nucleară, Cernavodă, dintr-un oraș cu potențial, dispare de pe orbită. Și vorbeam de acest plan social, care ani de zile nu a rămas așa la nivelul de plan și din care, practic, s-a dorit ceva, s-a încercat implementarea lui, el ce presupunea ca de la centrală, fie direct, fie prin intermediul guvernului, să plece o parte din bani către bugetul local. Niciodată cei care au, și știu că în perioada 2008-2012, doamna primar Mircea era un, și chiar și dinainte, era un din persoanele care făcea lobby pentru ca aceste fonduri să fie direcționate către oraș, așa cum, mă rog, ar fi fost normal. Eu chiar am scris un articol înainte de 2008 despre faptul că Hânsă, domnul Gheorghe Hânsă, atunci primar liber și cu fiul angajat la centrala nucleară pe un liber salariu și baban, fiul, da? Liber și dânsul, da. Așa. Liber să-și angajeze fiul la centrala nucleară. Omul iubea centrala nucleară, declara chiar asta, că iubește centrala nucleară, punea ONG-urile cu botul pe labe, nu vrea scandal, totul era bine și nu vrea să cer niciun ban de la centrală. Putem să ne punem și noi problema, ce s-ar fi întâmplat dacă nu ar fi existat acest blocaj, dacă grupurile de interese de la centrală, din jurul centralei, nu s-ar fi opus acestui lucru, dacă fostul primar Hânsă nu le-ar fi dat concursului, pentru că practic asta a făcut, omul s-a opus, eu am fost la dezbateri de mediu, până și la alea se opunea, ținea cursul cu centrala nucleară. Nu se poate. Puteți să întrebăm ce s-ar fi întâmplat dacă infrastructura se dezvolta altfel, dacă primarul dispunea de un buget care să-i permită, de exemplu, să scutească de taxe și impozite locale o firmele care veneau și își deschideau punct de lucru acolo, că spunea, domne, vin 1 milion, 2 milioane de la centrală, pot să mă lipsesc de 1-2 milioane de la investitori, veniți fraților și faceți fabrică, faceți nu știu ce. Lumea spune, domne, că a făcut locuri de muncă, de care și unde, de ce se pleacă atâta din Cernavodă, de ce sunt cartierele sărace așa cum sunt. Și partea socială și aici urma să tocmai. Să adică, exact la cât de sărace sunt cartierele. Oamenii și nu s-au, din păcate, s-au învățat să se mulțumească cu puțin, dar totdeauna trebuie să te întrebi ce se poate face mai mult. Și cu siguranță se puteau face mult mai multe lucruri. Cel puțin cu planul acesta, dar existau și alte soluții. Să ne punem întrebarea ce s-ar fi putut face cu toți banii pe care Hânsă și camarila lui și toți oamenii din jurul lui i-au direcționat spre buzunarele proprii. Asta deja e o certitudine, a constatat o instanță. Sunt bani care plecau din primărie. Câți oameni puteai să plătești cu salariile alea? Vorbim de, nu mai știu exact suma, li se imputa pe fiecare speță, pe fiecare contract și act adițional vreo 200.000 de lei. Păi, salariul mediu în România e de 2000 de lei. Un cernavodean mediu care nu lucrează la centrală nu-i câștigă nici pe aia 2000 de lei.
Îi plătea lui salariul toată viața din banii ăia și îți mai rămânea să-i construiești o casă. Spun așa, la modul ca să avem o comparație concretă, dar câte se puteau face? Câte se puteau face numai de la o singură, de la un singur jaf din ăsta? Bine, lucrurile până una alta par să se așeze oarecum. Asta sperăm să se așeze, da. Toți pleacă, mă rog, relativ aceeași șansă. Acum oamenii din Cernavod ar trebui să voteze proiecte, ar trebui să deschidă mai bine ochii, ar trebui să... Da, în primul rând aici este problema candidaților, pentru că fiecare candidat are avantajele și dezavantajele lui, fiecare candidat este văzut bine de unii sau mai puțin bine de alții. E treaba candidaților să iasă și să comunice, să își prezinte programul, să se concentreze mai mult pe iată, acesta sunt eu, astea sunt proiectele mele, asta este experiența mea, și mai puțin pe lucrăturile de culise care, din păcate, în alți ani au fost foarte la modă în Cernavod. Credeți mai mult într-un candidat cu experiență în administrație sau cineva care, nu știu, vorbește frumos și promite, vine cu un proiect? Deocamdată nu trebuie, mai e foarte mult timp. Trebuie studiate proiectele candidaților. Nu, și aici, până la urmă, nu e vorba de ce îmi doresc eu sau de ce își dorește Călin, de ce ne dorim noi aici, e vorba de ce își doresc de cei din Cernavodă. Și asta e foarte simplu, să stea și să gândească. Dacă preferi, știu eu, să un candidat care astăzi îți dă o pomană, îți cumpără o sticlă de... să nu face reclamă, o sticlă de coniac sau o masă sau o sacoșă cu nu știu ce, dacă sau un candidat care, știu eu, te vrăjește și îți ia ochii cu, știu eu, ceva, o petrecere, o nebunie, așa, sau un candidat care vine și propune ceva mai aproape de realitate și care să, din care să beneficiezi și tu și ceilalți cetățeni pe termen lung. Păi, acum, profilul alegătorilor din Cernavodă duce spre tentativa asta de a alege un tătuc, pentru că ne gândim, Hânsa a revenit. Da, a avut două mandate consecutive, a făcut toate măgăriile posibile și imposibile în mandatele, în cele două mandate. Și cei din Cernavodă știau ce care, eu cred că succesul s-au întors la el. Știi de ce cred eu că s-a întâmplat asta? Pentru că el, și asta m-am auzit de mai multe ori și am văzut-o și l-am cunoscut personal. El avea talentul ăsta. Era un om care era foarte, te întâlneai cu el, părea foarte plăcut, foarte prietenos, pâinea lui Dumnezeu. Că după aia nu se întâmpla absolut nimic din ce vorbeai cu el, și vorbesc din experiență. E adevărat, eu am mers la dânsul în birou, mi-aduc aminte odată, nu mai știu, în 2004 sau în, cred că în 2004. Și avea, omul a fost extraordinar de bine dispus, am vorbit tot fel de lucruri. Și avea în birou o hartă pe care scria populația orașului. Și întâmplător, eu lucrând la vremea respectivă, lucram pe sondaje și pe astea, aveam datele statistice și făcusem din astea calcule și așa pentru... Și trecusem, printre altele, fiind vorba doar de 7 orașe în județul Constanța, trecusem și prin ele și, fără să știu cifra exactă, nu mi s-a părut corectă ce era scris acolo, pe cifra pe care o avea primarul Hânsă, notată ca populația orașului. Și am spus, aia e cumva populația. El a fost singurul moment în care s-a acrit. În rest, el avea talentul ăsta. S-a speriat așa un pic, că nu știu, că erau și vreo 1000 de morți pe lista aia electorală. Bine. Dar în afară de asta, întotdeauna el a fost zâmbitor, amabil, chiar dacă asta era talentul lui. Știa să te... pentru el a funcționat. Zâmbitor? Eu nu știu câți primari au reușit să se întoarcă. Dacă candidat Radu Mazăre acum la Constanța, nu pare nici pâinea lui Dumnezeu. Adică, despre cine vorbim, atunci concluzia e simplă. Are și el talentele lui. Are talentele lui, și merită soarta, dar pâinea lui Dumnezeu, dar să le recapitulăm, mai ales telespectatorilor din Cernavodă, niște cifre. Deci prejudiciu în dosarul finalizat marți, pentru care Hânsa a intrat 3 ani și 8 luni în pușcărie, e de 3 milioane de lei. Nu cred că un locuitor din Cernavodă a văzut în viața lui atâția bani. N-a văzut niciun sfert din banii ăștia.
dacă poate să-și închipe ce se pot face cu 3 milioane de lei noi. Prejudiciu în dosarul acesta, finalizat. Prejudiciu într-un dosar trimis la judecătoria Megidia de 40 ceva de mii de euro numai pentru asfaltări. Prejudiciu în dosarul în care e incriminat împreună cu Cadiu de 1 milion de lei. Și alte și alte prejudicii. Deci pâinea lui Dumnezeu se pare că fura cu mare blândețe, liniștit, zâmbitor, dar băga mâna inclusiv în buzunarul cetățenilor din Cernavodă. Ori ei dacă vor continua să aleagă pe criterii de astea, foarte bine, merită soarta. Eu mai mult nu stau în Cernavodă, nu sunt interesat în neapărat în a determina votul de acolo, dar ar trebui să se trezească. Că bătrânelul ăla, bunicuțul, simpatic, Moș Crăciun, uite așa, uite ce sume are în spatele lui. Și uite ce caracatiță, fiu, prieten, șeful poliției locale și alți, și alții pe care probabil pe măsură ce dosarele lor se vor finaliza, vor fi trimise în instanță, datele vor fi publice. Da, și o să... ne mirăm de ce făcea pâinea lui Dumnezeu pe acolo, pe Cernavodă. Noi neapărat nu o să ne mirăm, poate se miră cetățenii. Să se miră cetățenii și să fie atenți când merg la vot. Să fie atenți în iunie, absolut. Da, îmi pare rău să vă dau eu vestea că Moș Crăciun nu este tocmai Moș Crăciun și că nu există, dar la un moment dat trebuie să aflăm cu toții acest lucru. Am ajuns la final, vă mulțumesc foarte mult, domnilor, pentru prezența în emisiune. Noi rămânem cu ochii pe Cernavodă în continuare, iar dumneavoastră rămâneți cu ochii pe Litoral TV.